pe motiv că cea mică s-ar fi aflat în locul nepotrivit, nu pe o trecere de pietoni. Astfel, condamnarea a venit cu o suspendare. Părinții copilei spun că vor merge până în pânzele albe pentru dreptate. Atenție, sunt imagini și detalii care vă pot afecta emoțional. Pe 1 iunie, de ziua copilului, fetița de doar 4 ani din Scobinț, județul Iași, a sfârșit sub roțile mașinii conduse de tânăra care circula fără permis. Cea mică juca șotron cu alți copii la câțiva metri de casă când a fost pulberată în viteză. Scenele cumplite au fost surprinse de camerele de supraveghere. Avea viteză, da. Se grăbea oare acolo? Nu avea. Au văzut mai mulți impactul pe aici. S-a auzit un zgomot puternic. Aici era locul lor de joacă, aici. Ea nu are permis, un permis fals. Au mai fost polițaiul care i-a venit ieri. Îi ieșim cu ei și parcă nu știu de ați ani că nu are permis. Se știa, pentru că și un alt permis a zis că se știa că nu are. Au mai fost prins. Putea să iei mai mulți. La viteza care avea. La ce viteză? Cred că avea peste 80. Femeia de 28 de ani le-a spus anchetatorilor că primise un telefon bizar în care era anunțată că un unchi și-ar fi luat viața, astfel că a urcat disperat în mașina soțului și, fără să-i pese că nu avea carnet, a pornit la drum. Duminica tată, când cineva fără permis i-a omorât copilașul, deci nu pot să vă spun ce am avut eu în suflet atunci. Culmea e că, deși a ucis un copil, a scăpat ieftin cu 3 ani de închisoare cu suspendare și asta pentru că anchetatorii au acuzat-o doar de conducere fără permis, nu și de ucidere din culpă, pe motiv că fetița nu era pe trecerea de pietoni, ci a țâșnit în fața autoturismului și nu a putut fi evitată. Atunci când vezi un grup de copii, mai ales de copii, trebuie să frânezi, să te asiguri că acei copii, chiar dacă trec prin loc nepermis, au trecut în partea cealaltă a drumului și în momentul în care nu ai permis de conducere, nici nu se mai poate pune problema că ai avut sau nu viteză. Decizia de neînțeles nu a rămas bătută în cuie, iar o condamnare definitivă ar putea fi dată abia după câteva luni sau chiar ani. Mi se pare că în ziua de astăzi, dacă procurorii au decis că așa este, se încurajează conducerea fără permis. O să merg cât mă țin puternic ca să facă dreptate pentru copilașul meu. În același film de groază se trezesc mai toți cei care au suferit accidente rutiere sau rudele acestora care se luptă pentru dreptate. Anchetele polițiștilor durează cu lunile, iar deciziile judecătorilor, în unele cazuri, ajung să-i lase pe cei vinovați nepedepsiți. Părinții Raisei, fetița de 11 ani ucisă pe trecerea de pieton de un polițist de la Brigada Rutieră din București, nu mai au liniște de când au rămas fără ce aveau mai de preț. Între timp, cel care a provocat moartea copilei, polițistul Constantin Popescu, nu are nicio măsură preventivă, a scăpat de controlul judiciar după doar 3 luni de la producerea accidentului. La ultima audiere, înainte ca dosarul să fie trimis în judecată, agentul nu s-a prezentat, deși nu avea niciun motiv întemeiat. În plus, a contestat autenticitatea și legalitatea probelor video, care surprindeau momentul impactului mortal. Grave sunt și statisticile. Anul trecut, România a avut cele mai multe accidente rutiere.